Bun găsit și bun venit tuturor! Sunt Adrian Bușe și în această prezentare în premieră la 7 ani de la intrarea în companie Lark Health and Beauty, dați-mi voie să prezint cei mai simpli pași pentru colaborare și pentru a avea o carieră de succes pentru cei care își doresc și pentru cei care ne văd pentru prima dată. Cel mai simplu mod de colaborare, știu că sunt foarte mulți prieteni invitați de noi din surse după Facebook, din mass media, alți prieteni sunt de-a lungul timpului, ne-am cunoscut în mediul online. Sunt cunoștințe de când suntem rude, prieteni și sper că și partenerii noștri la rândul lor au aceiași prieteni, la fel i-au invitat pe grup, sunt invitați aici pe grup și pentru o comunicare mai bună, pentru o dezvoltare mai ușoară și pentru o carieră de succes am conceput acești 10 pași numiți către succes, către o carieră. Sper să fie de foarte mare ajutor și să putem comunica mult mai simplu. Încă o dată, bun venit în echipa noastră numită Starteam. Este o echipă nu cu o vechime, cu o experiență de 7 ani, cea mai mare echipă de români de la diaspora, dar bineînțeles și din România. Se poate lucra din toată România, se poate lucra din toată diaspora. Veniți și aflați cum, la prezentările noastre, cum putem să colaborăm după tot globul, aș putea să spun, în limba română, pentru că suntem români și vorbim românește. Va ajuta foarte mult acest concept. Ca și pași, primul pas ar fi pentru cei care sunt invitați în acest grup, prieteni, cunoștințe și așa mai departe. Vor fi la rândul lor invitați de sponsorul care i-au adăugat în grup pe o platformă numită Zoom, cum este aceasta pe ecran, printr-un link unde ne vom vedea împreună, unde vom discuta. Pe această platformă numită Zoom vom avea în fiecare săptămână prezentarea oficială a companiei, partenerul de încredere pentru o carieră de succes. Aici, pentru cei care își doresc, pentru cei care vor veni pentru prima dată, vor vedea de la A la Z cine este compania, cine suntem noi ca echipă în acești 7 ani și ce poate să câștige fiecare în parte pentru el pe tot restul vieții, dar și ce poate să ofere. Fiecare își aleg pașii. Cel de-al treilea ar fi, după ce s-a văzut o prezentare oficială, fiecare partener în parte sau fiecare client, fiecare consumator își alege unul din programele care le are compania, își semnează propriul formular de înregistrare, este foarte simplu și în format editabil, online, pe ecrane, își aleg programele, foarte multe lucruri, după ce se semnează acest formular de colaborare. Se poate colabora după semnarea formularului de colaborare, să construim prima echipă, fiecare pentru el, împreună cu sponsorul, cu partenerul care l-a invitat pe acest grup. Așa va arăta prima echipă, primele bonusuri, o echipă de 4 oameni, titlul și, bineînțeles, și banii la nivelul 4. Mai departe, în carieră, ar putea fi pasul 5 pentru cei care interesează, nivelul de 21%, până în această valoare an de an, dacă ești calificat, dreptul să-ți conduci propria ta mașină Mercedes Alpha Class, călătoria în Germania, business weekend și totul nu se oprește aici, să mergem mai departe în carieră, nivelul de organ lider. Aici vine compania cu un contract de moștenire pentru fiecare partener în parte, un salariu foarte bun, o mașină foarte bună de condus pentru fiecare partener, dar cel mai important ar fi salariul de moștenire la acest nivel și să merită să dăm totul, să lucrăm pentru că lucrăm pentru noi și să dăm un exemplu și la alții, cei care vrem să ne cunoască și vrem să le arătăm pașii cum se ajunge la acest nivel, sau mai bine spus, pe această climacă în carieră. Debutul tău cu programul Fast Track este un program lansat de companie, ai ocazia unică de a intra în programul Fast Track numai în primele 3 luni, complete de la înregistrarea după ce semnăm formularul de colaborare companie. Cu programul Fast Track câștigi până la 48.000 de RON în numai 12 luni. Apoi, etapă după etapă, îți vei construi o echipă și îți vei mări în scurt timp bonusul minim garantat.
Fiecare își lucrează pentru nivelul lui, semnăm și lucrăm și construim a noastră echipă, așa cum avem și noi un exemplu. Poți lună de lună să primești salariul care ți-l dorești, pentru care ai lucrat și l-ai construit, titlul care ți-l oferă compania conform planului de marketing și bineînțeles salariul nu este doar pentru lună, este lună de lună pe tot restul vieții. Și bineînțeles lumea beneficiilor LAR. Povestea succesului în revista Career Plan, conceptul auto unic în lume, dienuri exclusiviste, excursii minunate în toată lumea din partea companiei conform planului de marketing, premieri speciale cu diplome și insigne, propria ta stea și, bineînțeles, evenimentele și petrecerile incredibile din partea companiei. Și la nivel înalt, fotografiile din Hall of Fame. Acesta ar fi nivelul 9 și, bineînțeles, nivelul 10 sau pasul 10, mai bine spus, este pentru cei care își doresc să facă o carieră în LAR. Este o carieră fără riscuri, tu îți organizezi timpul, șansele sunt egale pentru fiecare, oportunități nelimitate, construiești o rețea internațională, să poate lucra din toată lumea, training gratuit, special din 28 de țări unde există sediul LAR și, bineînțeles, un mod grozav de a lucra în echipă. Eu vă mulțumesc tuturor, vă felicit, felicitări tuturor celor care sunt pe grup, felicitări celor care au avut și au rezultat împreună cu noi și sper să fim una din echipele sau una din exemplul celor care și-ar dori foarte mult să urmeze cu noi și să aibă ce copia de la noi, să aibă ce învăța de la noi, să putem să dăm șansa la următorii și următorii și următorii care vor veni împreună cu noi. Îți poți construi o echipă de succes, așa cum arată și această imagine. Este foarte simplu, după ce s-a lucrat, este o echipă care va lucra împreună cu noi, împreună cu tine, împreună cu echipa ta. Sunt oameni care poate nu ai cunoscut până astăzi, dar de astăzi, de mâine, când vei călca în companie, pas cu pas, unul cu unul, îți vei construi a ta echipă de succes. Eu vă doresc bun venit în compania noastră ELAR, bun venit în echipă. Sper să avem o colaborare frumoasă, să fie o echipă pe înțelesul tuturor și să putem să dăm șansa la fiecare român din orice colț al lumii să afle despre a noastră echipă și să primească ajutorul, sau mai bine spus, colaborarea perfectă pentru o carieră de succes. Vă mulțumesc tuturor încă o dată și până la următorul material video aștept feedback-ul dumneavoastră și toate cele bune până atunci. La revedere!